savez, vous avez des philosophes qui disent pour moi, la plus belle valeur, c'est oui. Aveți anumiți filosofi care spun pentru mine cea mai mare valoare este da. Et vous avez d'autres philosophes qui ont dit pour moi, c'est non. Sau alți filosofi care spun pentru mine cea mai mare valoare este nu. Voilà. Ați putea să ne spuneți dacă putem împărți sau dacă îi putem învăța și pe ceilalți moralitatea noastră, a fiecăruia? Bien sûr, vous savez, on a souvent dit que des goûts et des couleurs, on ne discute pas. Bineînțeles, ați auzit foarte des spunându-se de gusturi nu se discută niciodată. Et la vérité, c'est qu'on ne discute que de ça. Iar adevărul este că nu se discută decât despre asta. Et on n'a pas tous les mêmes valeurs. Nu avem cu toții aceleași valori. Mais c'est pour ça qu'on discute tous, les uns avec les autres, et que c'est intéressant de discuter. Dar de aceea discutăm unii cu ceilalți și este interesant să purtăm aceste discuții. Et donc, on peut parfaitement transmettre des valeurs. Și într-un mod cât se poate de relevant, putem să transmitem valori. Moi, j'ai eu des parents merveilleux. Eu am avut părinți minunați. Et ils m'ont transmis des valeurs. Și ei mi-au transmis valori. Et on discutait tout le temps de la vie, du sens de la vie, de la morale, et en permanence, et autour de moi, il n'y a pas que mes parents, autour de moi, le monde autour de moi m'a transmis des valeurs et je lui dois beaucoup. Părinții mei mi-au vorbit foarte mult despre valori. Lumea din jurul meu mi-a vorbit foarte mult despre valori. Eu le-am asimilat și datoresc foarte mult lumii din jurul meu. Transmettre des valeurs, ça ne veut pas dire imposer des valeurs. A transmite anumite valori înseamnă a impune acele valori. Imposer des valeurs, ça voudrait dire je suis violent. A impune valori înseamnă eu sunt violent. Et si tu n'obéis pas à mes valeurs, eh bien, je vais être violent avec toi. Și dacă nu te supui valorilor mele, atunci eu voi fi violent cu tine. Non, je crois à mes valeurs, j'en parle, et je permets tout à fait à d'autres personnes d'avoir d'autres opinions et d'autres valeurs, mais ça ne m'empêche pas d'avoir les miennes. Dimpotrivă, eu cred în valorile mele, le iubesc, dar asta nu mă împiedică să dau dreptul fiecăruia să creadă în ce valoare vrea fiecare, pentru că este vorba aici despre respectul față de individualitatea fiecăruia. Et je crois qu'on peut tout transmettre. On peut transmettre l'expérience, on peut transmettre les valeurs, on peut transmettre la foi. Heureusement. Și cred că în mod fericit totul se poate transmite. Valorile, fericirea, credința. Ça réussit pas à tous les coups. Nu reușim de fiecare dată. Mais ça rate pas à tous les coups. Dar întotdeauna putem merge mai departe. Asta era o altă întrebare, următoarea întrebare. Ce facem dacă nu reușim? Și dacă ceilalți nu ne respectă regulile noastre? C'était la seconde question. Qu'est-ce que nous faisons si nous ne réussissons pas? Qu'est-ce que nous faisons si les autres ne respectent pas nos règles et nos valeurs? Alors, il y a... Qu'est-ce qu'on fait? Il faut donner un exemple, parce que c'est trop général. Ce putem face? Trebuie să dăm un exemplu, pentru că este prea general. Donc, toujours replacer les choses dans un contexte. Întotdeauna trebuie să plasăm lucrurile în un anumit context. Et donc, il faut revenir à vous, Și trebuie să revin à l'autre, la dumneavoastră, à ce que vous avez dit et à la manière dont vous l'avez dit. la ceea ce a spus și la modul în care a spus. Et quand vous aurez vu ces 4 règles, vous comprendrez pourquoi ça n'a pas marché. Și când veți vedea, veți observa toate aceste 4 reguli, veți vedea de ce nu a mers. Alors, il y a 4 raisons. Sunt 4 motive. Premièrement, il y a des gens, ce n'est pas la peine de leur parler, vous ne les convaincrez pas. Sunt oameni, nu veți reuși niciodată să-i convingeți. Deuxièmement, c'est vous le problème. În al doilea rând, puteți fi chiar dumneavoastră problema. Troisièmement, la manière dont vous vous avez parlé. În al treilea rând, felul în care ați vorbit.
Et quatrièmement, ce que vous avez dit. Și în al patrulea rând, ceea ce am spus. Voilà. Et donc, si vous voyez à un moment, vous répondez à ces questions, bien, vous verrez comment on peut transmettre à d'autres ou pas ces valeurs. Și când veți reflecta mai bine, veți înțelege cum se poate transmite unuia sau celuilalt anumite valori. Vous savez, c'est comme un professeur avec ses élèves. Eh bien, il y a lui, il y a les élèves, il y a ce qu'il dit et il y a la manière dont il le dit. Știți foarte bine, sunteți profesoară, lucrați cu elevii, ei înțeleg într-un anumit fel și evident că trebuie să transmitem lucrurile în anumit fel. Pentru ei pun întrebările astea. Madame la professeure pose des questions pour les élèves. Oui, tout à fait. Moi, ce que j'ai beaucoup aimé dans la vie, c'est que me suis beaucoup remis en question. De-a lungul vieții mi-am pus și mi-am repus foarte multe întrebări. Et vous voyez, dans l'enseignement, j'ai appris tout le temps à enseigner. Tout le temps, tout le temps. Și în cadrul activității mele de profesor, întotdeauna am învățat despre cum să predau. Et c'est ça que j'ai aimé, si vous voulez, dans la manière de vivre, c'est écouter les leçons que vous donne la vie, les autres, le monde en permanence. Et c'est là où on apprend le plus. Asta mi se pare formidabil cu privire la viață, să învățăm în permanență lecțiile pe care viața ni le dă. Je regarde le temps qui tourne, j'ai l'impression qu'on va bientôt arriver au terme de notre